Astăzi intrăm într-o lume fascinantă, cea a măsurării de precizie și, fie că vorbim despre inginerie, prelucrări mecanice sau chiar proiecte de bricolaj avansate, să măsori corect și exact nu e doar o chestie de îndemânare, ci o necesitate absolută. Probabil cu toții ne-am pus întrebarea asta la un moment dat, de ce nu e de ajuns o simplă riglă? Ei bine, răspunsul e simplu. Pentru că în lumea tehnică de azi, în producție, instrumentele cu care suntem obișnuiți pur și simplu nu mai fac față, nu au precizia necesară. În domeniul ăsta nu există aproape bine. Aproape bine înseamnă, de fapt, complet greșit. O singură eroare, oricât de mică, o fracțiune de milimetru și un întreg ansamblu poate fi compromis. Și exact aici intră în scenă eroii noștri de azi, instrumentele specializate, create să vadă aceste diferențe, invizibile pentru ochiul liber. Așadar, să facem cunoștință cu instrumentele care fac toată această magie posibilă. Și iată-i, în prim plan, șublerul, un fel de briceag elvețian al măsurătorilor, super versatil, și micrometrul, campionul necontestat al preciziei. Ele sunt răspunsul la nevoia noastră de exactitate. Bun, înainte să intrăm în detalii, e bine de știut un lucru. Există, în mare, două tipuri de instrumente de măsură. Pe de o parte, avem ce se cheamă instrumente fără repere, cum ar fi calibrele fixe, care sunt ca un șablon. Îți spun doar da, piesa e bună sau nu, nu e bună. Pe de altă parte, sunt instrumentele cu repere, ca riglele și șublerele, care îți arată efectiv valoarea numerică. Azi ne concentrăm pe a doua categorie, cele care ne spun exact cât anume măsurăm. Să începem așadar cu șublerul. Este fără îndoială cel mai comun instrument de precizie dintr-un atelier. Și, pe bună dreptate, e incredibil de versatil. Poți măsura cu el dimensiuni exterioare, interioare și, da, chiar și adâncimi. Haideți să-l desfacem în bucăți, metaforic vorbind. Vedem fălcile sau ciocurile, cum li se mai spune, folosite pentru măsurători exterioare și interioare. Apoi, rigla principală, cea gradată, care ne dă valoarea în milimetri întregi. La capătul opus avem o tijă subțire care iese atunci când glisăm cursorul, ea e pentru adâncime. Și piesa de rezistență este scara vernier. Acea mică gradație de pe cursor este secretul citirii fracțiunilor de milimetru. Deci, ca să recapitulăm, fiecare parte are un rol clar. Ciocurile, unul fix și unul mobil, prind piesa de măsurat. Rigla principală îți dă grosul măsurătoriei, adică milimetri întregi. Vernierul, cu ingeniozitatea lui, ne ajută să vedem zecimalele, detaliile fine. Tija, evident, măsoară adâncimi. Iar șurubul acela mic de sus, ei bine, e foarte important. El blochează cursorul ca să nu se miște și să putem citi valoarea în liniște, fără erori. Evident, ca orice unealtă serioasă, și șublerul are verișori specializați. Uite, de exemplu, un șubler de adâncime. Designul lui este un pic diferit, fiindcă e optimizat pentru un singur lucru, dar pe care îl face excepțional de bine: să măsoare adâncimea unei găuri sau a unui prag. Și versatilitatea nu se oprește aici. Priviți acest model. E un șubler special pentru roți dințate. Are două scări gradate, așezate perpendicular una pe cealaltă, o construcție care permite măsurători foarte specifice și complexe, esențiale în industrie. Bun, destul cu teoria, a venit momentul să vedem cum funcționează în practică. Haideți să luăm un exemplu concret și să descifrăm împreună o măsurătoare. O să vedeți că procesul e mai simplu decât pare. Sunt practic 3 pași. Pasul 1, ne uităm pe rigla principală și vedem câți milimetri întregi sunt până la linia 0 de pe vernier. Reținem numărul ăsta. Pasul 2, și aici e partea interesantă, ne plimbăm cu privirea pe vernier și căutăm singura linie de pe el care se aliniază perfect cu o linie de pe rigla de sus. Alinierea aceea ne dă decimalele. Și pasul 3 e cel mai simplu, adunăm cele două valori. Ok, să aplicăm ce am învățat pe exemplul nostru. Pasul 1, pe rigla principală, vedem că reperul 0 al vernierului a trecut de 14 mm, deci avem 14 întregi. Pasul 2, ne uităm cu atenție pe vernier și vedem că linia care se aliniază perfect este cea care corespunde cifrei 8. Asta înseamnă 0,8 mm. Pasul 3, adunăm 14 plus 0,8. Rezultatul final, 14,8 mm. Simplu și, mai ales, foarte precis. Acum că am deslușit tainele șublerului, e timpul să urcăm o treaptă.
Să trecem la nivelul următor de precizie. Este momentul să vorbim despre micrometru, o minune a ingineriei care folosește un principiu simplu, cel al șurubului, pentru a obține o acuratețe de-a dreptul incredibilă. Aici stă toată magia micrometrului. O rotație completă a tamburului, adică o mișcare destul de amplă a mâinii, se traduce printr-un avans al tijei de măsurare de doar 0,5 de milimetru. E o demultiplicare fantastică a mișcării, care ne permite să controlăm și să măsurăm distanțe infime. Să-i vedem și aici componentele principale. Avem cadrul în formă de potcoavă, nicovala, care e punctul fix, și tija mobilă. Pe brațul cilindric avem scara principală, iar pe tamburul pe care îl rotim avem scara secundară, cea care ne dă sutimile de milimetru. Iar la capătul tamburului, piesa aia care scoate un click, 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 ăla e clichetul. Rolul lui e crucial, ne asigură că aplicăm de fiecare dată exact aceeași forță de strângere pentru ca măsurătorile să fie consistente. Și desigur și micrometrul vine în tot felul de forme specializate. Acest model de pildă este un micrometru pentru filete. Observați vârfurile acelea ascuțite? Sunt concepute special ca să intre perfect în profilul unui filet. Sau, uitați-vă la acesta. Este un micrometru de adâncime. Talpa lui se sprijină pe suprafața piesei, iar tija subțire coboară în gaură sau în prag. Nivelul de precizie pe care îl oferă pentru astfel de măsurători este din nou superior celui obținut cu un Schubler. Ok, înapoi la practică. Citirea unui micrometru poate părea un pic intimidantă la început pentru că, de fapt, trebuie să adunăm 3 valori diferite, dar nu e deloc greu dacă o luăm pas cu pas. Haideți să vedem. Procesul e foarte logic. Întâi ne uităm la scara principală, de pe brațul fix. Gradațiile de sus ne arată milimetri întregi. Apoi ne uităm la gradațiile de jos. Fiecare liniuță de acolo reprezintă o 0,5 de milimetru. Asta e a doua valoare. A treia valoare o citim de pe tamburul rotativ. Ne uităm ce gradație de pe el se aliniază perfect cu linia orizontală de pe brațul fix. La final, pur și simplu le adunăm pe toate 3. Să o aplicăm pe exemplul din imagine. Pe scara de sus, ultima linie vizibilă este cea de 8 mm. Deci, prima valoare e 8. Ne uităm sub linie și vedem că a apărut și linia de 0,5 de milimetru de după 8. A doua valoare este deci 0,50. Acum pe tambur, linia centrală se aliniază cu gradația 12. Asta înseamnă 0,12 mm. Acum facem suma. 8 plus 0,50 plus 0,12 egal 8,62 mm. O măsurătoare precisă la a doua zecimală. Și acum probabil apare întrebarea firească, ok, dar pe care îl folosim și când? E bine, răspunsul corect nu e că unul e mai bun ca celălalt. Totul ține de a alege unealta potrivită pentru treaba potrivită. Putem rezuma situația cam așa. Schublerul e calul de povară al atelierului. E rapid, versatil și are o precizie foarte bună pentru majoritatea aplicațiilor. Pe de altă parte, micrometrul e chirurgul de precizie. E mai specializat, poate un pic mai lent de folosit, dar când e nevoie de acuratețe maximă, de ordinul miilor de milimetru, atunci el este instrumentul fără de care nu se poate. Și cu asta am ajuns la final. Poate că de acum înainte, când ne vom uita la un motor de mașină sau la un mecanism de ceas, ne vom gândi o secundă și la precizia invizibilă, dar absolut vitală, din interiorul lor. O precizie care nu ar fi posibilă fără aceste instrumente remarcabile. Și asta ne lasă cu o întrebare. Oare ce alte obiecte din viața de zi cu zi ascund în ele un nivel atât de uluitor de exactitate?